Are lubo festa mă. Aia tău că mi-a spus asta. Eu, ce care de mama așa, băi. Lubo ce a zis Gulean Boy. O. Să fii boxa. Dai. Azi cam ani sora, eu gust pe pești și poate. Te sacat din ce? Ole. Te-am rupat șosle. O, ne-am probleme. Să-mi dai mai ce-mi frate. Ei, ia-mă. Cu treaba. Mă rog, pratim na nevoie, posle. Da. Calmo, fac una sna. Lubo să am puțeci că praia. Carateaga cu farle. Ce-ala fani, ce? Ce fani desu? Să zicem, mă. Îl găsoși. Lubo și să smei ți-au malgarea. Ce-au malgarea? Te-au capul și să smei. Lubo, găzați să vedea, fizrot. Tu cu gara nu să nu știu cum să nu. Are, n-am știu cu poți și cu cărciume pe internet. Ia, va, lui, Stelia. Scrăpe. Eee. De cumputat. Leco scump pe te. A, lui, sau casa. Я говорю, много близко с не мога да хвана. Аз чувам да само на това. Когато му се обръщаш? Бах, са измели, Я, валю, пак. Bach, gumet na Arctic. Gumeta. Coșinut stau. Spune tu. Că e mai de... O stăgă. Ia va luă că-ți bebeu. Stai cu de grandi.